Eram într-o zi la școală și plictisit de lecția care tocmai o preda doamna profesoară pentru că o știam pe din afară, mă uitam prin clasă. Profa mă vede și mă întreabă. Marin, văd că nu ești interesat deloc de lecția pe care o predau. Ce se întâmplă? Mă scuzați, doamna profesoară, dar știu lecția deja pe din afară. Cum așa? Acum este prima oară când o predau. Doamna profesoară, eu fiind un copil precoce, am învățat tot ce se putea învăța și consider că eu deja ar trebui să fiu la liceu. Cum? Vorbim în pauză, Marin. Deja o pusesem pe gânduri. Ne vedem la ora următoare, copii. Ieșim pe hol și mergem la director. Eu voi intra să-l anunț pe domnul director. Da, poftiți! Bună ziua, domnul director. Am venit cu elevul Marin, care susține că vrea să fie testat de dumneavoastră. El consideră că ar trebui deja să fie la liceu. Cum? Ok, cheamă-l înăuntru. Și intru la director. Bună ziua, domnul director. Bună ziua, elev Marin. Am înțeles că deja consider că ar trebui să fii la liceu. Așa cunoștințe ai asimilat, să înțeleg. Marin, ești de acord să facem un test de cunoștințe generale pentru a stabili IQ-ul tău? Desigur, domnul director. Cât fac 5 ori 5? 25. 8 ori 9? 72. Care este capitala Chinei? Beijing. Testul a continuat, eu am răspuns corect la toate întrebările, iar directorul îmi spune: Ok, mulțumesc, Marin. Asta a fost tot. Sunt foarte încântat. Aș dori să-i pun și eu câteva întrebări, dacă nu vă deranjează, domnul director. În regulă. Chiar sunt curios. Profa se așează pe scaun lângă mine și începe testul. Marin, vaca are 4, eu am 2. Ce anume? Picioare, doamnă. Corect. Ce găsim în pantalonii tăi și nu găsim în pantalonii mei? Directorul, stupefiat de întrebările profei, se uita îngrijorat la mine. Buzunare, doamnă. Bine, Marin. Unde au femeile părul cel mai creț? Directorul, speriat la această întrebare, se uita îngrijorat către mine. În Africa, doamnă. Ce este moale, dar pe mâinile unei femei devine tare? Directorului nu-i venea să creadă ce întrebări îmi pune profa. Oja pentru unghii, doamnă. Ce au femeile și bărbații între picioare? Genunchii, doamnă. Bine, și ce are mai larg o femeie măritată decât o femeie nemăritată? Directorul, îngrijorat de răspunsul pe care urma să-l dau, vroia să oprească testul și se uita la mine. Patul, doamnă. Care parte a corpului meu este cea mai umedă? Limba dumneavoastră, doamnă. Ce cuvânt începe cu litera C înseamnă ceva ce poate fi umed sau sec și bărbaților le place să-l privească? Cerul, doamnă. Directorul răsuflă ușurat și spune: Cred că este suficient, doamnă. Marin, nu o să te trimit la liceu, o să te trimit direct la facultate. Chiar și eu aș fi picat testul. Morala este că odată cu înaintarea în vârstă devenim mai perverși.